Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. De data aceasta vom juca niște Roblox din seria noastră favorită, la cuțite. Yay, și de data aceasta suntem deja pe joc, frumos, așa. Din câte știți, de fapt cred că știu unii, am jucat niște Piggy mai devreme. Și m-am enervat la culme. Efectiv m-am enervat. Adică, Piggy, oricum făceam, cum era, fugea mai repede decât mine. Deci fugea efectiv mai repede decât mine. Prindea dita mai viteză și eu mergeam, zici că eram meu. Să vizionați clipul, să vă-l-ați, să vedeți. Băi, deci nebuneam efectiv când vedeam. Piggy vs. Costi se numește și dacă căutați pe YouTube. Și o să vedeți că m-a bătut Piggy de m-am rupt. De 2 ori. Parcă de 2 ori am făcut videoclipul. Adică nu l-am făcut de 2 ori. De 2 ori am jucat. În astea 2 ori m-am plictisit de cul. Bă, măcar aici să meargă. Văd că ăștia încă n-au pornit. Hai mă. Eu nu ies, nu mai stau să ies cu ea. Care mai? Stai că mă uit la ei acum. Să văd care, cum, cine, unde. Asta terminat? Da, și ok. Nu mi-arată câștigătorul, nu mi-arată pierzătorul. Bine. Hai să vedem ce suntem noi, ia. Inocenți. Bă, mă enervează că dacă sunt inocent, n-am ce să fac. Aveam și 5 șanse să fiu altceva. Și cineva vine după mine. Băi, cea mai mare prostie e să, cum ești undeva, să mergi după unde, să-l alergi, chiar dacă ăla nu știe că tu ai cuțitul. Pentru mine asta e cea mai mare prostie. Pentru că ăla aleargă, da? Îți dai seama că el are cuțitul pentru că te aleargă pe tine, vrea să te moare, îți dai seama. Dar dacă el nu te aleargă, el pare ca și cum s-ar teme de tine și chestii de astea. Tu nu mai crezi așa o amenințare cum ar să spune. Nu crezi că el are vrea să te moare, crezi că e altcineva, știi? Și dacă crezi asta și el e cu cuțitul, foc. Când tu ești singur cu el, te omoară toată. Dar ar fi imposibil să câștigi. Da, nu e asta. Nu e asta, că n-a sunat. Uite-l-ai, mă omor. Da. Dacă sună ăla bip, înseamnă că ăla ori are cuțitor pistol. Dacă nu sună, înseamnă că n-are nimic. Faza e că dacă nu-ți dai seama ce are, da, e bine să stai acolo, mai ales dacă stai cum trebuie și nu poate să te prindă. Dacă nu. Asta e. Mie să nu vină mama, că va trebui să presc video-ul și vă voi lăsa așa să-l vizionați și eu nu știu să editez încă bine. Deci nu mă pricep la editat. Vreau să vorbesc cu un băiat ca să mă ajute un pic cu video. Unul știți, unul nu știți, dar nu știu, o să văd. Băiatul ăla dacă se uită, îl cheamă Queb. Unul știți pe Queb. Posibil ca cine se va uita să știe pe Queb. Queb, dacă te uiți, nu știu prin ce mirar te-ai uitat la ăsta, dar în fine, dacă te uiți la acest videoclip, te rog eu mult să mă sun pe Discord, că eu am Discord și mă cheamă Costi pe Discord, am o poză de 7 ca pe YouTube, așa, și vreau să vorbesc cu tine în privat, să mă ajuți cu YouTube-ul ăsta, că nu știu ce să fac, nu știu să editez, nu știu, slab la YouTube, asta nu știu, nu știu să scriu. Și dacă poți, mă ajuți, dacă ai timp, desigur. Nu cred că o să mă ajute pe mine. Da? Na, dacă vrei, și foarte tare, dacă vrei, mă ajut. Nu știu cum poate, el e un băiat de treabă. Din câte știu eu. Nu prea cred că n-ar vrea să mă ajute, dar
Depinde, poate are și el un videoclip de filmat. Chestii de astea. Every nice. Pentru cine are Discord, poate să mă caute, să scrie Costi, dar nu mai știu la... Nu mai știu numărul ăla, codul ăla. O să vă dau codul mâine. Într-un alt episod o să vă dau codul. Ori mâine, ori într-un alt episod o să vă dau codul. Nu știu, n-am spus să... Oh, nu. N-am spus să încerce să-mi dea ceva. Mai are cuțită? Da, eu am pistolul, deci nu mă tem dacă are ea cuțită. Lol. Nu. Hai că stau aici. Oi. Fug. Eu trebuie să rămân aici, iată, calm. Că dacă mă duc în alte locuri, voi muri. Aici e cel mai bine să stai dacă ai pistolul. Uite. Mai degrabă stau cu el în mână. Pot să mă ascund dacă e. Eu cum văd pe cineva care intră pe acolo, gata, la mă. Să-mi purc ăsta aici. Mă uit în amândouă locuri. Nu am strâns eu bănuți de data asta, dar nu asta e. Mie să nu mă omoară acum. Ceapă. Da. Mai un minut. Nu se gândește oare să vină aici? E bine. Uite la aici. Ăla e cu cuțitul. Știam, mă. Da, na. Atâta și cu episodul de azi. Nu prea am căzut de Roblox. Deci nu merge bine nici astea. Ok pentru azi. Noi ne vom revedea data viitoare sau poate chiar azi mai îndată cu un nou episod de data asta cu Minecraft. Noi ne vedem data viitoare. Nu uitați să dați un like, un subscribe și